Este bine ca omul să se căsătorească la o vârstă tânără. Este corectă zicala care spune: sau căsătorește-te de mic, sau călugărește-te de mic. Când omul înaintează în vârstă, le trece pe toate prin rațiune și este foarte greu să ia hotărârea să se căsătorească. Omul trebuie să o privească pe logodnica sa ca pe o soră. Logodna să fie scurtă și să nu dureze mult timp. În timpul logodnei, cei doi trebuie să se înfrâneze, să fie cu luarea minte și să ducă lupta lor cu râvnă ca să-L primească pe Hristos în ajutor. Gândul rău a intrat în lume și în relațiile dintre oameni și tinerii le gândesc pe toate cu viclenie. Așa cum ciorchinele, dacă îl rupi de coadă, se usucă și nu se coace, la fel și iubirea, dacă o desparți de taina nunții, prin care se hrănește cu harul lui Dumnezeu, mai devreme sau mai târziu, se va veșteji. Și în cadrul căsătoriei, omul trebuie să se rețină pe sine de la plăceri, să pună stabile iubirii de plăceri prin lupta lui râvnitoare, să nu lase neînfrânate patimile lui, pe cât poate să se înfrâneze. În cadrul căsătoriei trebuie ca fiecare să se străduiască cu râvnă să poarte greutatea celuilalt și să-l ușureze. Bucuria lor să fie cum să se odihnească unul pe celălalt. Chiar de la început, când se căsătoresc, este bine ca soții să aibă același duhovnic. Aceasta îi ajută foarte mult. Duhovnicul vede defectele și slăbiciunile fiecăruia și le strunjește, precum tâmplarul, ca să se potrivească între ei. Este bine ca toată familia să aibă același duhovnic, și părinții și copiii. Acest lucru ajută mult familia ca să viețuiască după cuviință. Cei căsătoriți să facă câți copii le dăruiește Dumnezeu. Cei cu mulți copii au inimă largă și primesc în chip bogat ajutorul lui Dumnezeu. Față de cei cu mulți copii, pronia dumnezeiască arată o bunăvoință specială. Familiile care vor și nu pot să facă propriilor copii trebuie să-l ajute pe cel orfan. Creșterea copilului începe din momentul zămislirii. Așadar, acum femeia trebuie să se străduiască să fie liniștită, să citească cărți creștinești, Evanghelia, să se roage și să-și facă canonul de rugăciune. Astfel se sfințește și ea și copilul ei. Tatăl se ia minte să nu o tulbure pe femeia însărcinată pentru nicio pricină. Când se întoarce de la lucrul lui nervos, a bătut, mai bine să facă un mic ocol ca să-și revină și după aceea să se întoarcă la casa sa liniștit și cu zâmbetul pe buze, puțin mai târziu. Când se naște copilul, mama trebuie să-l alăpteze cât de mult poate. Laptele mamei este cel mai bun, ajută mult copilul care nu se îmbolnăvește ușor. Alăptatul înseamnă mai multe lucruri. Copiii nu primesc doar lapte, ci și iubire, afecțiune, tandrețe. Se simt în siguranță și devin mai puternici trupește și sufletește. Părinții nu lasă copiilor lor drept moștenire doar case, ogoare sau bani. Lasă și moștenire duhovnicească, patimile sau virtuțile lor. Astfel, există copii care au de la părinții lor o bogată moștenire duhovnicească, cu multe virtuți și dacă adaugă și lupta lor dusă cu dăruire, pot ajunge pe culmi duhovnicești înalte. Părinții au o mare îndatorire să dea copiilor o educație creștinească bună. Acest lucru este pentru copii izvorul cel mai important al vieții lor. Copiii încă de mici trebuie să învețe să lucreze, să pescuiască. Părinții lor trebuie să-i pună la treburile casei încă de mici, ca mai târziu să devină bărbați în viață. Din nefericire, mulți părinți îi învață rău și după aceea ajung nefericiți. Să nu-i constrângeți pe copiii voștri fără discernământ și să nu fiți prea aspri cu ei, trebuie mare atenție. Astăzi, copiii au mașină cu motor iute,
doar roțile sunt grele. Ei vor doar să fie împinși ca să țâșnească. Astăzi, cu mic, cu mare, oamenii trăiesc într-o lume ca într-un spital de nebuni. Trebuie multă atenție, răbdare și mai ales rugăciune. Astăzi, feluritele teorii îi zăpăcesc pe om și în special pe săracii copii. Și după aceea îi cuprinde teama și angoasa de viață și se refulează în petreceri și narcotice. Și această petrecere lumească adaugă mai multă teamă și angoasă vieții. Tinerii astăzi au mașini rapide, însă ungerea se face greu din pricina înghețului. Ni se cere să-i ajutăm mult, să-i ajutăm cu căldură, să se dezghețe. Și când se întâmplă așa, toate merg bine. Nașterea de copii este ușoară, renașterea lor este mai grea. Părinții trebuie să-i ajute chiar de mici pe copiii lor. Dacă ei sunt ajutați de la o vârstă fragedă, Hristos le va umple viața și vor rămâne lângă El pentru totdeauna. Copiii primesc primele răceli duhovnicești prin ferestrele deschise ale simțurilor părinților lor. Chiar din leagăn îi copiază pe părinți, de aceea și părinții trebuie să se lupte ce râvnă să-și îndepărteze patimile. Când pruncul se umple de Hristos mai târziu, când se mărește și pleacă departe de părinții lui și se găsește la strâmtorare, nu se află în primejdie, nu are nicio nevoie. Copiii se folosesc mult când citesc sinaxarele, deoarece sunt nevinovați, au multă credință și astfel dobândesc deprinderile cele bune. Când omul începe de mic viața duhovnicească, trăiește cea mai fericită viață. El dobândește bunele obiceiuri și continuă astfel împreună cu Hristos. Părinților, să luați aminte la copiii voștri, să le vorbiți și să vă ocupați de ei. Sărmanii voștri copii, să nu rămână flămânzi de iubirea părintească. Trebuie să luăm bine aminte la cele ce le spunem copiilor, pentru că ei au simplitate și cred toate lucrurile. Sunt mulți și cei care au o mare dăruire și împlinesc cuvintele întru totul. Cel mai mare și cel mai bun tată de copii este omul care a renăscut duhovnicește și ajută la renașterea duhovnicească a copiilor săi, ca să le asigure sufletele în rai. Învățătorul bun și adevărat constituie o problemă serioasă, în special în zilele noastre rele. Copiii sunt casete goale care se vor umple cu cântece murdare și rușinoase sau cu muzică bizantină, religioasă. Învățătorii au mare răspundere, lucrarea lor este sfântă. Astăzi cei mai mari vor să câștige bani mulți prin muncă puțină, iar cei mici să primească note mari fără să învețe. Și dacă este cu putință, fără să plece din baruri. Trebuie să ne simplificăm viața, căci luxul îl obosește pe om. Sunt unii oameni care doresc continuu bunuri materiale, aleargă după aceea să scoată mai mulți bani și astfel își înmulțește și mai mult neliniștea. Astăzi diavolul se străduiește să le distrugă pe toate, ca noua generație să nu mai găsească aluat bun ca să plămădească. Să facem multă rugăciune ca Dumnezeu să lumineze tineretul și să păstreze puțină plămadă. Dumnezeu poate, într-o clipă, să le îndrepte pe toate. Oamenii fac planuri, Dumnezeu le are și El pe ale sale și valorifică răul pe care oamenii urmează să-l facă, schimbându-l într-un mare bine. Lumea a luat foc. Multă ispită a căzut pe pământ, diavolul a pogorât atâta foc, încât nici toți pompierii împreună nu pot să-l stingă. Un incendiu spiritual, nimic n-a mai rămas în picioare. Trebuie doar multă rugăciune ca Dumnezeu să aibă milă de noi. Dacă viețuiește după poruncile și voia lui Dumnezeu, omul gustă din această viață, într-o anume măsură, raiul sau iadul.